Unitățile de învățământ din județul Timiș se implică tot mai mult în colaborări cu școli din străinătate pentru ca elevii să își îmbunătățească abilitățile de care vor avea nevoie pentru găsirea unui loc de muncă. Este și cazul Colegiului Tehnic Enrico Andă din Timișoara, care își ademenește liceenii cu schimburi de experiență în Austria, Germania și Slovacia. Profesorii au prezentat programul de pregătire și îi așteaptă pe tineri la selecție. În proiect vor fi implicați 20 de elevi care studiază domeniul mecanic și electronica. Tinerii vor construi o linie automată de asamblare în miniatură și vor vizita școlile partenere. La rândul lor vor fi gazde pentru colegii din străinătate. Îi va ajuta să-și îmbunătățească toate abilitățile practice pe care le dobândesc la școală și, în special, cele de comunicare. Profesorii se așteaptă ca elevii să se prezinte în număr mare la selecție, pentru că tinerilor le place ideea de a experimenta și altceva decât programul obișnuit de școală. Ar trebui să participăm. Trebuie să ne încercăm norocul, deoarece va fi în ajutorul nostru. Cum vă ajută? Păi ne ajută pe viitor, ne ajută cu experiență foarte mult și putem câștiga resurse în plus pentru liceul nostru. Cu ce o să mă ajute? Păi bănuiesc pentru experiența mea proprie și văzând că este din altă țară, cu un loc de muncă pe viitor. Vrei să muncești afară? Dacă sunt posibilități și salarii aici în țară, aș putea să muncesc și aici, dar dacă salariile sunt mai mari afară. Aparatul pe care îl vor construi elevii va rămâne în școală pentru a fi folosit la pregătirea generațiilor viitoare. Colegiul Tehnic Enrico Andă a mai colaborat cu partenerul din Germania și în alt proiect. Atunci liceul s-a dotat cu o mașină de găurit automatizată construită tot de copii.